Azi am pentru voi o rețetă ușoară, rapidă, dar mai ales delicioasă. Ficăței de pui cu sos de roșii, ceapă și usturoi. Eu i-am însoțit de mămăliguță, însă îi puteți însoți și de piure de cartofi sau un orez alb, depinde de gustul fiecăruia. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Am folosit jumătate de kilogram de ficăței, aceștia veneau împreună și cu câteva inimi, așa că le-am folosit și pe acestea. Prima dată am curățat ficăței foarte bine la interior, de vinișoarele acestea sunt resturi de la fiere care pot da un gust amar ficățeilor, de aceea trebuie curățați foarte bine. După care i-am spălat în câteva ape, i-am lăsat în același bol, i-am acoperit din nou cu apă, am adăugat și o lingură foarte plină cu sare și i-am lăsat la odihnă timp de o oră. În acest timp își va mai lăsa restul de sânge pe care îl mai conțin. După o oră i-am transferat într-o strecurătoare și i-am lăsat să se scurgă foarte bine, timp în care am decojit două cepe, le-am tăiat pe jumătate și le-am lăsat într-un bol cu apă 10 minute. Apoi am așezat ficăței pe prosoape din acestea de hârtie, am pus și pe deasupra lor câteva pentru a absorbi restul de apă. Am tocat și ceapa, eu am tăiat-o așa în solzișori, însă dacă nu vă place o puteți toca mărunt în cubulețe. Am mai folosit și jumătate de ardei gras verde, eu din acesta am avut, dacă nu vă place puteți să folosiți unul roșu, l-am tăiat tot așa în fâșii subțiri. Am pus o tigaie la foc în care am adăugat 3 linguri de ulei, am lăsat ca acesta să se încingă, după aceea am adăugat ficăței pe care i-am prăjit la foc iute pe ambele părți până s-au rumenit. Am mai trecut prin presă și 3 căței mai mari de usturoi pe care îi voi folosi la final. După ce s-au rumenit ficăței, i-am scos din tigaie și în același ulei am adăugat ceapa și ardeiul tocat. Am pus și un praf de sare și le-am călit timp de aproximativ 4 minute, din când în când am mai amestecat în tigaie, după care am adăugat puțină apă, cam 5 linguri, și am lăsat ca ceapa și ardeiul să se gătească până când apa a scăzut, cam 5 minute. Apoi am adăugat o cană plină de sos de tomate sau tomate pasate din conservă, pe care le-am gătit 5 minute împreună cu ceapa și ardeiul, în așa fel se va mai elimina din apă. Am adăugat și un praf de sare și de asemenea piper măcinat după gust. Iar în timp ce pregăteam ficăței, am pus și de o mămăliguță, merge foarte bine cu acest tip de mâncare. Am adăugat ficăței în sosul de roșii, i-am încorporat puțin, iar pe deasupra lor am pus 3 sferturi de pahar de supă de pui. Eu am avut această supă de pui, voi dacă nu o aveți puteți să folosiți pur și simplu apă. Vom lăsa totul să fiarbă din momentul în care apa a început să clocotească, timp de 5-7 minute, nu mai mult pentru că ficăței se vor întări și se vor usca la interior. Am pus și 2 crenguțe de cimbru pentru o aromă cât mai plăcută, iar în ultimile 2 minute am adăugat și o linguriță de boia dulce. Am mai lăsat totul să fiarbă încă puțin, după care, la final, am adăugat usturoiul pisat și am oprit focul. Am presărat pe deasupra pătrunjel proaspăt tocat mărunt, după care am acoperit tigaia cu un capac și am lăsat așa totul să se odihnească timp de 5 minute, în așa fel se vor combina toate aromele. Ficăței de pui cu sos de roșii, ceapă și usturoi sunt gata pentru a-i servi, după cum vedeți au un aspect foarte plăcut, ca să nu vă mai spun că sunt delicioși. Încercați și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Iar dacă v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile rețete. Și de asemenea puteți să distribuiți acest video pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare.